Haideți să discutăm despre acest ESU. ESU este un fel de State Educational Grant, un fel de alocație, să zicem așa, sau un fel de bursă. Dar ideea este că eu n-aș cataloga-o ca bursă pentru când eram eu acolo și, by the way, am uitat disclaimer-ul, acesta este strict părerea mea și este în urma celor 5 ani pe care i-am trăit în Danemarca, sunt total subiectivă, nimic din ceea ce vă spun eu nu este citit sau nu este bazat pe o statistică. Este doar ceea ce am experimentat eu. În Danemarca luai bursă dacă aveai 46 de ore de muncă, să mă corectați în comentarii dacă greșesc, or fi mai multe, nu știu exact. Trebuia să ai undeva la 6 shift-uri, gen o săptămână pe lună de muncă și nu aveai voie să lipsești de la școală mai mult de 7% din cursuri. Deci dacă ai avut 100 de cursuri, aveai voie să chiulești doar la 7% din ele. Ca să fii aprobat pentru ESU, la școală trebuie să te duci să faci. Noi aveam în Colding aveam un birou special. 2 ani mai târziu s-a dizolvat biroul și să aplici era mult mai complicat. Acum nu știu cum este, sincer să vă zic. Cred că este în mare parte online, pentru că tot ce făceam noi se făcea online, nu prea exista chestia asta cu să te duci fizic, doar pentru lucrurile extraordinar de importante, gen cazier, dosare penale, astea erau. În rest toate le puteai, până și cazierul puteai să-l primești online, numai că trebuia să te duci să faci cerere fizică ca să nu-ți ia altcineva datele. Anyways, revenind la ESU. Noi aveam dreptul la acest ESU doar cu aceste două condiții. ESU, când eram eu în Danemarca, era undeva la 1080 de euro sau ceva în jurul acestei sume, 1000 de euro. 1000 de euro care erau taxați, pentru că am văzut ulterior în comentarii că mulți ziceți că nu se taxau. Eu, dacă scobesc destul în toate documente și în toate mesajele pe care le aveam eu pe atunci, sunt sigură că pot găsi un ESU și o să vă arăt payslips-ul și o să vedeți că eu chiar plăteam, adică nu glumesc. Într-un final rămâneai cu undeva la 1000 de euro. Această întrebare se referă la faptul că pentru lunile în care tu nu ai fost eligibilă pentru ESU, când pleci din Danemarca, ai dreptul să-ți iei o parte din taxele pe care le-ai plătit de-a lungul șederii tale în Danemarca, dar în cazul în care ai primit ESU pentru lunile în care nu era eligibilă, trebuie să-l dai înapoi. Acest lucru se calculează în urma cererii tale de închidere de ESU sau dacă ai terminat studiul respectiv, după care se face o evaluare, se iau toate payslips-urile, se înregistrează tot. Este foarte comun ca în calculele și în evaluarea pe care ți-o fac, acum nu știu dacă intenționat sau neintenționat, de multe ori se greșea. Toate persoanele pe care le-am avut eu în viața mea, toate în proporție de 100%, au primit calculele greșite. După ce primești calculele și faci un submission că nu ești de acord cu evaluarea respectivă, tu trebuie să aduci dovezi cu payslips-urile. Sorry guys, îmi cam pleacă vocea. E extraordinar de frig afară. Trebuie să aduci dovezi pentru contestația respectivă. Acum, când tu pleci din Danemarca, poți să faci cerere să primești înapoi. Nu mai știu sigur, când eram eu, era undeva la 30% din taxele pe care le-ai plătit. Again, nu sunt sigură, nu vă luați de mine în comentarii, dar comentați-mi care e procentul, ca să fim siguri că vorbim despre ce trebuie. Eu când am plecat din Danemarca, deci imaginați, v-am luat 2 ani jumătate ESU la prima facultate, deci 24-25 de mii de euro. Și la a doua facultate, tot așa, 2 ani aproximativ, 20 ceva de mii de euro, pentru că se calcula ANA cu deducția din taxe, deci vreo 50.000 de euro, acum vorbesc în mare niște sume, că să taxasă ălea, 50.000 de euro am primit doar din partea ESU-ului. În același timp, ca să fii eligibil pentru ESU, repet ce am spus mai înainte, trebuia să și muncești, deci automat aveai și salariu. Și când am făcut cerere pentru a pleca și acei 30% din taxele pe care le-am plătit, mi s-a făcut evaluarea și s-a ajuns la concluzia că nu sunt eligibilă să mi se dea înapoi cei 30% și ajunsesem la ESU, deci ESU nu mi-a recunoscut munca pe care am făcut-o la a doua facultate deloc. Și a trebuit să dau înapoi undeva la 130.000 de coroane, echivalentul a, țineți-vă bine, 17.443 de euro. Motiv pentru care eu am făcut o contestație și am adus dovezile și mi s-a redus undeva la 5.000 de euro
după care acei 30% din taxe mi s-au dus automat la acești 5.000 de euro și nu a mai trebuit să plătesc nimic. Ideea este că vreau să vă spun despre această înțelegere pe care a avut-o Ceaușescu și care scutește românii de anumite plăți. Îl vedeți în următorul video.